Teo! Dar nu le rog! Nu-ți mătoșești! Vai, ce frumoasă! Stai așa! Hai! Uite, ai și bujori. Da, Și înfloresc. prășesc, liviz, dacă eu n-am mai putut, acum nu am avut și nimeni face. Hai! Gata, să prind și de-astea cu galben așa. Păi m-a fi trandafirea cu știință. Acum unde vă duceți? Aia ne ducem la geam, vin înapoi. A, vă duceți. Uite, și noi ieșim de două, apoi de sus. A, da, ce frumoși sunt. Uite, ăsta deja îi dă. Și asta ce, tot bujorie? Da. Și ăștia de aici? Da. Ăștia sunt altfel, nu? De aia roz. Am șal. Băi, la deal, e aici, cu mică. A, da, asta e anul ăsta. Hai, că și facem. Nu-i voie, hai la față. Gata, te clientă. Stai că este una rupt. Na, na. Ține. Dar nu vrea ea de șele așa. Na, ține o mână. Teo, ia uite-te la mami. Străgo. Teo, Uite, ba. Teo. Nu vrea să stea cu față. Străgo. Teuțu, ia strigă tati. Teo, ce faci fetița acum? Te joci? Am înțeles tot. Mi-a rupt o floare, dar nu-i trebuie, l-au aruncat-o. Ce faci acolo? I-am luat și eu o floare de la crămeară, îmi dădea cu frunze, cu florile, să le mănânce, de la mie. Nu faci o poză cu ea? Hai să faceți o poză. Da? Așa. Hai cu mamaia, fă o poză, ia. Ia stai acolo, hop, așa, jos. Teo, Hai sus. Teo, Bate din palme ca să... Teo, hai că vine în partea asta. Teo, Mai bine. Ia. Teo, uite-le! vai ce drăguțe sunteți. Au! Gata.